Mesman și bine ați la un episod de provocare bune 3. Ok, să începem cu prima provocare. Să spun numele în video. Mario Gaming. Ok, a doua provocare. Să stau 5 secunde în mâini. Nu prea pot să fac asta. Ok, deci. Oh my god. Mergi un pic bine. Să dau așa mai camera. Să vedeți mai bine. Ai făcut o creativitate, dar mai bine. Și mai și bine. Să ne facem. Mă era foarte rapid, 5 secunde. Gata. Așa mă la 5 secunde. Rapid. Good job. Măcar. Ok. Încă o provocare e să fac beatbox. Spun ea și mine aici. Și să dau așa să nu mai spără. Este mare. Bine, dacă să vedeți de mine, mă rog, nu vă vedeți de mine, pentru că o să vă fi prieteni care face beatbox atât de șmecher, voi o să plângeți de râs. Deci, haideți să începem. Ok, așa fac eu beatbox. Dar, ultima provocare să fac un videoclip pe aplicația de Smash. Ok, să începem. Ok, lume, deci acum hai să văd atât prieteni. Deci scriu aici. Ok, aveți aici adună Robert. Uite și voi. Sper că se vede. Uitați. Acesta este canalul Duna Robert. Provocări nebune numărul 1, numărul 2, că bine ți-am călcat un pic. Mă arăt asta cu beatbox pe partea 1. Duceți-vă și la el. Da, azi abonează-te, mă abonezi și la el. Da. Bine, eu sunt abonat de 3 ori la el. De 4 ori. El are mai pe mine abonat. Uitați-vă. Primii pași sunt să faceți din buzunar. Cum bat topele, după cum faci un cap. Și după puteți să faceți o voce. Dacă asta e Big Boss, eu... Și le combinați pe toate 3 deodată. Nu. Dacă asta e greu, Ia uitați-vă. luați a doua parte. Faceți o dată. O explozie și după Ok, și ia uite acum. și acum.
Ok, ăsta m-a videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă dați un like și duceți-vă și la el. Duceți-vă și la el, îi dați like. Învăț a treia parte din... Ia zici că vrea 59 de, plus 59 de Și like. nu pot să vă învăț a treia parte dintr-o... de Azi. 59 de like-uri să-l întreb. Trebuie să fac mai multe 59 de like-uri să-l întreb pe un copil și nu pot să vă învăț a treia parte dintr-o... din Beatbox. Dar de 2017. A, da, și o să filmez și un videoclip cu Counter-Strike.